Erai tu aranjată? Da! Se organizează în grupuri, formez la vânătoare, proiectile sau sunt proiectite. Spun că idioma plantelor înfloresc din timp în timp, cresc numai în anumite zone geografice. Autobiografie, de Ana Blandiana. Am crescut, m-am format și trăiesc într-un univers în care cărțile au fost întotdeauna mult mai importante decât fenomenele naturii. Este destul să mă gândesc cât din ceea ce știu se datorează cărților și cât experiențelor mele nemijlocite. Câte dintre bucuriile mele vin dintre cărți și câte dintre frunze. Câte dintre nenorocirile mele se datoresc fantasmelor și câte gesturilor, faptelor, câți dintre prietenii mei sunt personaje și câți sunt oamenii, carne și oase, ca să înțeleg că în viața mea verbul a citi a fost mult mai important decât verbul a trăi. Atât de important încât, folosind cu foarte nicurând, Încă o pagină, Încă o operă, încă un raft, încă un perete. ce poate fi norocul în această lume nu născută, ci scrisă? Ce poate fi fericirea decât tot o carte? O carte altfel decât celelalte. O capodoperă, o carte. Cu stângăcia și cu farbul lor, elevii de la clasa 9 D au citit câteva gânduri despre carte, despre cuvânt. Cum spunea la un moment dat textul, ce poate fi fericirea decât o carte, ce poate fi fericirea decât o poezie, spunem noi. Acest rând, această maximă îi aparține doamnei Ana Blandiana, pe care o aplaudăm și care îi spune Ana Blandiana este prietena noastră din anul 1980 și vreau să vă arăt această fotografie pe care noi am păstrat-o din 1980. Este prima dată când Ana Blandiana a sosit în liceul nostru. De altfel, vreau să vă spun că datorită unui bun management al tuturor directorilor noștri, trebuie să-i aplaudăm pe toți, în liceul nostru au existat foarte multe acțiuni culturale, foarte multe întâlniri cu oameni de cultură, de știință, geografi, istorici, filologi, poeți, eu știu, de la Nikita Stănescu, Ana Blandiana, Ștefan Augustin Doinaș, Ioan Alexandru, Doina Uricariu, ce să nu mai pierdem acum vremea, înșirând că vremea ne presează. Iată-vă aici, astăzi, 5 aprilie, stând în mijlocul nostru și încercând să purtăm un dialog pe tema anunțată și în presă, omul contemporan și nevoia lui de poezie, nevoia lui de adevăr, nevoia lui de cultură. Aș propune, ca să îmi dați voie să încep discuția noastră, pornind de la un eseu pe care dumneavoastră l-ați publicat în țică mică, ca să nu obosiți prea tare. Gândul la delfin, spune Ana Blandiana, vă rog să vă gândiți la ce citesc, da? Este pentru mine întotdeauna o soluție, lașă, dar eficientă. O soluție de a ieși dintr-o deprimare, de a depăși o tristețe, de a uita o deziluzie. Ei, delfinii, au umor, au grație, într-o lume care are numai pofte și necesități. Ei se joacă și se bucură într-o natură unde totul se zbate și se luptă. Ei sunt naivi și la libertății lor la mare. La vechii greci, a omorâ un delfin era la fel de grav cu a omorâ un om, căci delfinii erau socotiți foști oameni care și-au părăsit cetățile pentru a locui în mare. Acest eseu eu l-am dat elevilor mei din anul 1987, deci acum nu știu câți ani, nu mai numărăm anii, și am să vă citesc, da? Referitor la acest eseu, ce spune ea? Și mie îmi plac, doamnă delfin, îmi place jocul lor, prietenoase ființe, și cât de mult iubesc ei marea, pentru că de fapt ei iubesc libertatea. Să-i privim, doamnă, pe delfin, nu merită să le tulburăm liniștea, să iubim mersul lor liber pe valuri. Aceasta era Dumitrache Rodica înainte de Revoluție, în anul 1987. Credea, visa în libertatea delfinului.
Iată ce scrie colega voastră în anul 2001, Dumitru Mihaela, 12. De ești aici, Mihaela? Nu ești aici, Mihaela. Care a luat și, mi se pare, și un premiu la concursul de poezie Nikita Stănescu de pe 30 martie anul ăsta. Au fost uitate. Trăim într-o lume și rea și mută, săracă în vorbe, săracă în toate. Cuvinte pe crengi cu ramuri plumbuite. Cred că sunt invitații la gândire profundă aceste rânduri și aș vrea să vă mai rețin atenția cu câteva probleme. La întrebarea mea, mai este nevoie de poezie în lumea contemporană? Iată ce spun de poezie, de artă, de cultură, de civilizație, le-am pus așa la o mică grămăjoară. Și spune așa Radu Eliza, dacă ești aici, ridică mâna. Într-un viitor îndepărtat, nu pot spune ce se va întâmpla cu arta, dacă va mai fi sau dacă lumea va fi stăpânită doar de calculatoare. Eu cred personal că nimeni nu poate să răspundă la această întrebare. Ești aici? Ești aici. Suficient să stea în fața unui computer, care să le asigure toate informațiile necesare. Cartea nu ne mai trebuie. În zilele noastre și în viitor, generațiile care vor veni vor ajunge să nu mai știe nimic despre mari scriitori ai lumii. Nu-mi dau seama dacă va fi un pericol. Dimitriu Gabriel, scopul omului este de a avea cât mai mulți bani. Există totuși puține persoane care se mai ocupă de poezie, ei fiind priviți ca de ceilalți drept, în ghilimele, singuratici. Înțelegeți voi poeții de aici, în primul rând, ca pe linia noastră de poeți mici în devenire. Oamenii nu mai au timp de poezie, nu mai au timp nici pentru a discuta cu proprii lor copii. Oana s-o place să citesc. Poate chiar eu văd în carte ceva ce aș dori să fie în realitate. Țară lungă Gilda. Când deschid cartea, simt că sufletul meu mi se luminează. Gilda e aici? Este la aici. Ne mulțumim, zice Mihale Andreea, să ne clădim cultura generală pe informațiile de pe internet. Sau discată. Timpul liber își pierde sufletul. Și ultima, tinerii de azi sunt foarte derutați, sunt neînțeleși de către lume, sunt neînțeleși de părinți, de familie. Tinerii de azi sunt retrași, închiși în ei și deși au nevoie disperată de comunicare, nu vor să-și deschidă sufletul, nu mai vor să discute cu nimeni. Ce spuneam noi 12? Au ajuns un Robinson și dacă mai aveți probleme, trimiteți-le în scris sau dacă mai vrea cineva să vorbească acum, îl rog să ia cuvântul, dacă nu, doamna Ana Brandean, aveți aici probleme grave de rezolvat, suntem singuri și nu comunicăm. Dacă mai e cineva, doamnă profesoară, dacă nu între timp, Cătălin? Cătălin a publicat deja un volum de poezie, nu te văd, Cătălin, în picioare, așa? Bine, ridicați mâna sau putem sigur să și... Păi, să vă pun Nu o să putem sta 10 ore de vorbă și cum problemele sunt enorme, hai să alegem dintre ea una singură. Întrebarea dacă mai trebuie sau nu mai trebuie poezie. Dacă în această lume ea mai folosește la ceva și dacă e în stare să supraviețuiască. Și dacă se poate supraviețui fără ea. Înainte de toate și ca să pot vorbi absolut liberă, să n-am nimic pe conștiință, vreau să vă spun că un singur lucru nu mi-a plăcut din ceea ce v-am auzit citind. Revine de câteva ori, deci la câțiva. Ideea, principalul lucru este obținerea banilor. Banii sunt foarte importanți. Sigur, asta este situația, dar mi-ar fi plăcut să o spuneți mai revoltați. Adică este o realitate care, dacă la vârsta aceasta nu trezește reacții de sens contrar, atunci chiar poate să devină gravă, pentru că această realitate a banilor și
fac o foarte mică paranteză înainte de a ajunge la poezie, este cu atât mai gravă cu cât ei nu există. Deci țara noastră e clar că trece printr-o perioadă foarte grea din punct de vedere economic și din multe alte puncte de vedere și în acest sens, deci în momentul în care nu ai cu ce să supraviețuiești, sigur că banii sunt foarte importanți. Țările cu vechi democrații însă și cu țările occidentale în general, unde deja a supraviețui nu mai este pentru aproape nimeni o problemă, au ajuns să-și pună problema cum supraviețuiesc din moment ce au nu mai e o problemă nici să mănânce orice vor, nici să se îmbrace aproape cu orice vor și atunci problema este ce mai pot să vrea în afară de asta. Și de asta este foarte grav, iar problema poeziei nu este o problemă numai pentru noi. Problema poeziei este chiar, adică problema dacă poezia mai trebuie sau mai poate să reprezinte ceva în această lume modernă, postmodernă, este din punctul meu de vedere, și asta nu pentru că sunt eu însumi autor de poezii, ci pentru că efectiv cred și o să încerc să vă conving și pe dumneavoastră de asta, cred că această întrebare este o întrebare esențială legată chiar de supraviețuirea umanului din noi. În primul rând vreau să vă spun că problema poeziei nu mi se pare cu nimic aflată în contradicție cu din care este făcută. Cartea este gândurile care sunt scrise acolo. Faptul că bunicii noștri le citeau pe papirus, noi pe hârtie și voi și copiii voștri le vor citi pe ecran, mie mi se pare că nu schimbă lucrurile esențial. Deci, esența este ce facem cu gândurile care sunt cuprinse în cărți. În urmă cu 2 ani, la un congres mondial al scriitorilor care s-a ținut la Varșovia și care a avut ca temă, deci titlul congresului era Adio secolului 20, eu am fost invitată să țin discursul tematic, întotdeauna există nouă. Ajungeam la concluzia că dacă poate fi salvată lumea noastră, și de data asta nu mă refeream nici la România, nici la Polonia, ci efectiv la omenire și la populația de la această oră de pe glob, poate fi salvată prin poezie. Și știu că a început o discuție foarte lungă, pornind de la această afirmație hazardată, cum, în ce sens și de ce? În poezie ca un simbol a ceea ce a preponderenței date lucrurilor care se află deasupra materiei. Deci, poezia, pentru mine și evident, mă refer aici nu numai la poezie, ci la toate artele, de altfel chinezii antici nici nu făceau nicio deosebire între ele, considerau că artele se deosebesc între ele doar prin meșteșug. Deci, cineva care este artist, poate, dacă învață să scrie versuri, să scrie versuri și dacă învață să cânte, să cânte. Esența artelor este aceea și în acest sens, când spun poezie, mă refer la cultul frumuseții și la capacitatea de a crede în lucruri care se află deasupra materiei. Mi-ar face plăcere să vă citesc niște versuri, poate la sfârșit, dar mi-ar face plăcere să discutăm, adică să spuneți și voi sau să mă întrebați ceva și efectiv vă stau la dispoziție. Dar toate 2 facultăți, un doctorat, 2 doctorate. Cred că pot să fii doctor în ceva și să nu fii intelectual.
Cred că un intelectual este un om care